Siguranța stradală este o prioritate pentru polițiștii suceveni. Din analizele efectuate a rezultat și faptul că una dintre cele mai mari îngrijorări ale comunității este legată de siguranța în spațiul public. Având în vedere aceste considerente, dar și faptul că pe raza comunei Șcheia s-au comis în ultima perioadă mai multe infracțiuni de furt din auto și din locuințe și anexe, polițiștii au inițiat un demers de securizare a acestei zone prin sporirea numărului de polițiști care acționează zilnic și intensificarea acțiunilor de prevenire și combatere a criminalității. Pentru 30 de zile, în perioada 28 august-27 septembrie 2017, vor fi relocate forțe suplimentare de poliție pentru intervenția mai eficientă la evenimente, fiind analizate strict elementele de vulnerabilitate, fiind de asemenea sporite acțiunile de patrulare pe itinerarii multiple. Din dispoziția șefului inspectoratului a fost constituită această zonă specială de siguranță publică la nivelul comunei Șcheia. Pentru desfășurarea activităților polițienești vor fi angrenate atât cadre din cadrul Poliției Comunale Șcheia, dar și polițiști din cadrul Serviciului Ordine Publică, Serviciul de Investigații Criminale, Serviciului Rutier, Poliției Municipiului Suceava și luptători din cadrul Serviciului de Acțiuni Speciale din cadrul IPJ Suceava. Acțiunile sporite de control au fost deja demarate de polițiști în prima săptămână de la implementarea conceptului, fiind organizate acțiuni zilnice la care participă în medie 28 de polițiști. Au fost legitimate 301 persoane, au fost controlate 203 vehicule, au fost efectuate 8 intervenții la evenimente și au fost suspendate 2 permise de conducere și retrase 10 certificate de înmatriculare și 3 seturi de plăcuțe de înmatriculare. Au fost aplicate în cadrul acțiunilor desfășurate pe raza comunei Șcheia 137 de sancțiuni contravenționale cu o valoare de peste 51.000 de lei pentru acte de tulburare a ordinii și liniștii publice, dar și la regimul rutier. O altă acțiune desfășurată de polițiștii din Șcheia și cei din cadrul Poliției Municipiului Suceava a vizat prevenirea faptelor de cerșetorie, mulți dintre cerșetorii de pe raza municipiului provenind din zona Șcheia. O altă acțiune desfășurată de polițiști în această săptămână și care a vizat tot instituirea zonei speciale de siguranță de pe raza comunei Șcheia a fost și acțiunea pentru prevenirea și combaterea cerșetoriei. În cadrul acesteia, 14 polițiști, acționând în data de 29 august, atât pe raza comunei Șcheia, cât și pe raza limitrofă de la periferia municipiului Suceava. Au fost identificați 21 de cetățeni, 21 de adulți și minori, care apelau la mila publicului, în toate cazurile fiind aplicate sancțiuni contravenționale cu o valoare de 2.800 de lei.